Era un grup de oameni care erau departe de Dumnezeu, departe de Țara Sfântă, departe de biserică, departe de tot ce există spiritual în lumea aceasta. Și ei erau oameni înțelepți, magi erau. Și spune Biblia că Dumnezeu le-a apărut lor. Dumnezeu a vrut să-i aducă aproape. Dumnezeu a avut un plan cu ei și nu i-a lăsat de capul lor. Încă și Dumnezeu a pregătit un semn pentru ei și spune că le-a dat o stea. Și oamenii aceia, când au văzut steaua, au știut că e Dumnezeu care le vorbește. Au știut că Dumnezeu este Cel care îi cheamă undeva. Și ce au făcut ei? S-au uitat și ăsta e Dumnezeu care ne cheamă undeva. Și ei n-au fost neascultători de chemarea lui Dumnezeu. Au urmat steaua. Mergem după steaua aceasta că Dumnezeu ne trimite undeva. Dar în drumul lor până la steaua, până când steaua s-a oprit asupra casei, vreau să spun că înțelepții aceștia, oamenii aceștia au trecut prin multe încercări, au trecut prin multe necazuri, prin pustiu au mers, prin nisip, bătea vântul și din stânga și din dreapta, bătea vânturile și au putut să spună, mă, nu-i de la Dumnezeu. Semnul ăsta nu-i de la Dumnezeu, că dacă era de la Dumnezeu, ajungeam mai bine. Ne ducea Dumnezeu pe aripi de vânt. Probabil că vii în casa lui Dumnezeu de mult și Dumnezeu ți-a arătat o stea și ți-a spus, tu trebuie să vii la mine. Urmărește steaua asta. Vino la mine, te chem. Și ai încercat tu să vii, ai încercat tu să-ți predai viața lui Hristos, ai încercat tu să faci ceva ca să-L mulțumești pe Hristos, dar în alergarea ta, în drumul tău spre Dumnezeu, ceva te-a împiedicat. Pe oamenii aceia nimic nu i-a împiedicat. Că au știut că Dumnezeu îi cheamă. Nu știu care e semnul tău. Nu știu ce stea ți-a arătat ție Dumnezeu. Probabil că o boală. Probabil că o suferință. Probabil că o binecuvântare din partea lui Dumnezeu ți-a arătat că eu sunt cu tine și am nevoie de tine și vreau să te mântuiesc. Dumnezeu sigur ți-a arătat ceva. Că are un plan cu tine. Și oamenii aceia spune că au urmat steaua. Și când au ajuns în Ierusalim, au dat de un alt om. Și de cine a dat? De Irod. Și omul acesta a vrut să-L omoare pe Hristos. Cum să vină un altul să-mi ia mie locul? Cum să vină un altul să fie împărat? Ați venit cu împărați aici? Păi eu sunt împăratul, a spus Irod. Și spune Biblia că Irod și-a pus în minte să-L omoare pe Iisus. Știți de ce? Pentru că urma să ia locul. De asta mulți oameni nu se pocăiesc astăzi. Că le place așa de mult omul ăsta vechi, că le place așa de mult păcatele, că le place mult poziția în care se află ei. Unde sunt eu, e bine aici. Să vină Iisus acum să spună să nu mai mint, să nu mai curvez, să nu mai fac cai la altă, să nu mai duc eu unde vreau eu. Nu, nu trebuie. Și spune Biblia că a căutat să-L omoare pe Hristos. Probabil că ești aici în seara aceasta, trimis de o stea de-a lui Dumnezeu. Nu știu care stea, nu știu care e steaua ta. Dar te îndemn în seara aceasta, prin cuvântul lui Dumnezeu, fii ascultător de El. Predă-ți viața în mâna Lui, ca Dumnezeu să se uite la tine cu plăcere. Biblia spune că toți aceia care Dumnezeu nu-i socotește fii ai Lui, va veni o zi când îi va lua pe toți, pe bună dreptate. Pe bună dreptate îi va lua pe toți și va arunca în fundul iadului. Știți de ce? Pentru că n-au crezut în semnul pe care Dumnezeu l-a arătat. Pentru că n-au crezut în ceea ce Dumnezeu le-a pregătit ca să le mântuiască sufletele. Și atunci n-ai cum să te dezvinovățești înaintea Lui. Doamne, a fost greu pe drum până am ajuns la stea, până am ajuns acolo, până nu știu ce. N-ai cum. Dacă ești în seara aceasta aici și Dumnezeu nu are nicio plăcere să privească asupra ta, astăzi te-a trimis aici și spune, am nevoie și de tine. Vreau să fii și tu în familia mea. Vreau să fii și tu ca Fiul meu, Iisus Hristos. Probabil că ești pocăit și niciodată n-ai înțeles de ce te-a pocăit. N-ai înțeles niciodată care e treaba ta în biserica aceasta. N-ai înțeles niciodată care e scopul tău în biserica aceasta. Îți spun astăzi că scopul tău nu este neapărat să cânți, nu este neapărat să predici, nu este neapărat să stai pe rând în față sau din spate. Tu trebuie să vii în biserică pentru că vrei să fii mai mult și mai mult ca Hristos. Amin. Pentru că vrei mai mult să semeni cu Hristos. Și dacă vii aici cu alte scopuri, ai venit degeaba. Dacă nu ești ca Hristos, noi ne luptăm să fim ca El. Dacă nu ești ca Hristos, noi trăim viața aceasta, umblăm pe pământul acesta cu dorința și scopul, Doamne, vreau să fiu ca Tine, Doamne. Dacă noi toți am umblat să fim cât mai Hristos, eu și cu nevasta mea nu ne-am certat niciodată, că Hristos nu se ceartă niciodată. Dacă eu și nevasta mea întotdeauna am încercat să asemănăm cu Hristos, tot timpul ne-am îngăduit unii pe alții și ne-am iubit unii pe alții. Dacă frații în biserică tot timpul s-ar lupta
să arate ca Hristos. N-ar exista niciodată partide, certuri, scandaluri. Nu, că Hristos nu face așa ceva. Ce face lucrurile acestea este firea noastră pământească, este că n-am omorât, că n-am murit, că n-am lăsat deoparte lucrurile firii pământești. Dacă ești în biserică și n-ai înțeles care e scopul tău aici, tu trebuie să vii aici cu dorința să fii mai mult și mai mult ca Hristos. Și Hristos, El n-a stat degeaba. El a lucrat pentru Tatăl Său. Eu sunt trimis aici să fac lucrările Celui ce m-a trimis. Îți spun eu, dacă vei dori să fii mai mult ca Hristos, vei face și ceva în biserica aceasta. Dar dacă vrei să fii mai mult ca tine, vei vrea să faci ceva și nu iese nimic. Nu reușești să cânți, nu reușești să predici, nu reușești să te rogi, ți-e rușine și de aia și de ailaltă și nu iese nimic. De ce? Pentru că ai alte scopuri. Scopul tău nu este să fii ca Iisus Hristos, ca Dumnezeu să se uite din cer la tine și spune: iată Fiul meu în care găsesc toată plăcerea. Că El s-a dezbrăcat de omul vechi, e îmbrăcat cu omul nou. Chiar dacă mai șchiopătează El. Ținta lui, dorința lui este să fie ca El. Vrea să ridicăm în picioare înaintea Domnului.